Salut prieteni, numele meu este Adrian de la echipa tutorialevideo.info, iar în tutorialul video de astăzi am să vă arăt un website care ne ajută să ne convertim fișierele online. Ce înseamnă asta? Avem de exemplu fișiere .zip și dorim să le facem .rar și să nu le mai salvăm în calculator, să le arhivăm, să le uploadăm iară pe un nu știu ce server. Am găsit un website online care face gratuit toată această treabă. Deci vom intra pe website-ul www.convertfiles.com. Îmi cer scuze, am uitat un T. Așa. Acesta este website-ul, deci www.convertfiles.com. Haideți să vedem puțin file formats. Supported file formats. Deci după cum se vede, formatul 7z to rar, tar, zip, tgz, tar. Formatul rar în tar, zip, tgz, tar în rar, zip, tgz, tar.gz. Așa, documente, docx, după cum vedeți aici, .doc, poate transforma și în PDF. Prezentările, PowerPoint le poate transforma în PDF, e-book-urile, drawing, imagini, audio. După cum vedeți aici, MP3, video. Haideți să vedem MP4, uitați. MP4 îl transformă în FLV, 3GP este pentru telefoanele mobile mai vechi, AV, MPG, VOB. VOB-ul se folosește mai mult la DVD-urile originale, BMW, MOV, MKV, ASF, deci are o grămadă de fișiere pe care le suportă. Bun, haideți să vedem YouTube Files, nu. Haideți să vedem am să pun puțin pe pauză până îmi găsesc un MP4. Am găsit o arhivă .rar. O să folosim asta pentru că nu este chiar așa mare. Input, deci .rar, input format, adică formatul nostru este .rar. Așa, ce format am vrea noi să o facem? Deci ne trebuie .zip pentru că evidă ce v-am arătat eu aici, este o temă pentru WordPress. .tar nu poate fi dezarhivată în cPanel sau de arhivatoarele pe care sunt pe server. Deci nouă ne-ar trebui .zip. Send a download link to my email optional. Așa, haideți să introducem și adresa de mail și dăm convert. Așteptăm până se uploadează. Haideți ca să mă și conectez la Gmail până atunci. Normal ar trebui să primim un e-mail când este gata, dar încă se uploadează, vedeți că este 63%. Mai așteptăm puțin. Deci după cum v-am arătat, suportă o mulțime de formaturi și este foarte bun pentru că nu trebuie să mai vedeți or download it from. Puteți direct să o puneți, să
zic, direct de pe FTP-ul dumneavoastră, să o descarci direct aici. El, după ce o convertește, puteți primi pe e-mail un link către downloadul acestui fișier. După cum vedeți, please wait, your file is being processing, convert now, this can take up several minutes, do not press refresh. Așteptăm acum. Please download your convert files. Ok. Am dat click, îi dăm și save file. După cum vedeți, transferul este destul de bun. Haideți să vedem. Exact, avem înăuntru exact ce ne trebuie. Bun. După cum vedeți, am primit și de la Convert Files un e-mail care ne arată calea de unde să descărcăm acest fișier. Haideți să mai probăm încă unul sau nu. Rămâne așa pentru că trebuie să așteptăm mult la upload. Deci cam atât despre convertirea fișierelor gratuit online fără a descărca alte programe sau de a aștepta foarte mult dezarhivarea și rearhivarea acestora. La revedere, ne auzim în tutoriale viitoare.